Recent a avut loc prezentarea noului Galaxy S5 în magazinul Darwin din centrul Shopping Moldova. Totuși a venit timpul să-i facem și un review. Ce avantaje și dezavantaje are noul flagman de la Samsung urmează să aflăm în review-ul de astăzi. Galaxy S5 este smartphone-ul de top al celor de la Samsung, iar, cum ne-am obișnuit în fiecare an, modelele Galaxy sunt într-o perfecționare continuă. Un alt display, camera mai bună, noi funcții, dar același plastic. Mai pe scurt, să le luăm pe toate la rând. La exterior, Samsung ezită până când să treacă la aluminiu, în schimb, un alt plastic. Mulți au criticat textura telefonului, inclusiv și eu de la început, dar, după o perioadă mai lungă de folosire, am înțeles că nu este totul chiar atât de rău. Nu e cea mai ideală soluție, dar nici pe departe cea mai rea. De obicei, smartphone-urile din aluminiu, ca spre exemplu iPhone-urile, trebuie îngrijite mai ceva ca un copil de 2 luni. Foarte atent puse pe masă, purtate în huse, pentru că la orice mișcare, acestea se pot zgria. Dacă e să vorbim de S5, aici avem un plastic perforat. În primul rând, un mare avantaj este că nu lasă urme, spre deosebire de telefoanele cu acoperire de sticlă. În al doilea rând, zgrieturile aici vor apărea doar dacă veți folosi un cuțit. Și încă un avantaj este că smartphone-ul nu alunecă din mână. Chiar dacă se întâmplă să-l zgriați, capacul din spate poate fi oricând schimbat. Ce ține de exterior, Samsung a pătrățit un pic colțurile și a făcut telefonul mai mare datorită ecranului de 5,1 inch. Schimbări sunt și în partea de jos. Acum, în loc de butonul meniu, Samsung a introdus în sfârșit butonul pentru multitasking. Iar ce ține de butonul fizic, acesta are acum un sensor de scanare al amprentelor. Nu prea înțeleg tendința producătorilor de a introduce neapărat această opțiune, însă știu că dacă aceasta mai mult incomodează decât ușurează activitatea, atunci trebuie perfecționată și apoi introdusă. Spre deosebire de alte sensore de scanare, pe S5 trebuie să glisezi degetul deasupra butonului, ceea ce nu este foarte comod, mai ales când îl ții în mână. În schimb, pentru cine securitatea este pe primul loc, această mișcare va merita sacrificiul. O altă proprietate foarte importantă a lui S5 este că nu va mai trebui să-l feriți de apă și praf, acesta rezistând jumătate de oră la 1 metru adâncime sub apă. Mulți spun că, spre deosebire de smartphone-urile Xperia, S5 este doar water resistant, adică nu poate să lucreze în continuu sub apă. Da, este adevărat, dar presupun că dacă scăpați telefonul în apă, 20 de minute o să fie îndeajuns pentru a-l găsi și scoate din apă, nu? Iar dacă îl scapi în cratița cu borș, totul va fi ok. Cu asta ne-am clarificat, mergem mai departe la display. Aici avem un Super AMOLED de 5,1 inch cu rezoluție Full HD. Schimbarea pe care au adus-o Samsung la acest display este așa numită opțiune Adapt Display. Astfel, ecranul alege balanța de culori, luminozitatea și contrastul imaginii în dependență de lumina de afară sau de contentul pe care îl vizualizați. Așa că culorile super contrastante de pe ecranele AMOLED aici nu vor fi atât de prezente. La fel, m-au bucurat unghiurile de vizualizare ca de obicei la maxim. La optică, Samsung a adăugat mai multe surprize. Pe față avem o cameră de 2 megapixeli foarte rapidă, iar pe spate deja una de 16. Cea din urmă este la moment camera cu cea mai rapidă focusare din toate smartphone-urile de pe piață. Mai exact 0,3 secunde. Nu am nimic de spus la acest capitol, camera într-adevăr se mișcă extrem de rapid. Pe lângă asta a fost îmbunătățită și opțiunea HDR+. Spre deosebire de oricare alt smartphone pe care am testat regimul HDR, aici la activarea acestuia rezultatul este văzut înainte de a face poza. De obicei, pe alte smartphone-uri, poza HDR apare după o procesare de 5 secunde. Printre funcții noi a apărut și Selective Focus, care permite focusarea obiectelor după ce a fost făcută poza. Ce-i drept, cam lasă de dorit. În general, camera și meniul ei au din partea mea doar cuvinte de laudă. La funcțiile de bază se descurcă foarte bine, iar meniul este cu mult mai simplificat. Și da, era să uit, ce ține de video, varianta europeană a lui S5 filmează în format Ultra HD. De la cameră trecem la specificații. Aici avem două procesoare quad-core care lucrează la diferite frecvențe în dependență de operațiile care le faceți. 2 GB de RAM și 16 de stocare, cu posibilitatea adăugării unui card de până la 128 de GB. Dacă până acum smartphone-urile de la Samsung erau considerate greoaie, noul sistem și noile specificații te fac să uiți de asta. Totul merge surprinzător de rapid, atât navigarea cât și jocurile.
Dacă tot am pomenit de sistem, S5 are ultima versiune de Android 4.4.2 cu o interfață TouchWiz simplificată. Anume, asta face ca smartphone-ul să meargă atât de repede. Versiunile precedente de Android, peste care se adăuga un TouchWiz supraîncărcat, îngreuna cu mult telefonul. Dar, iată că ultimele schimbări aduc rezultate destul de bune. La fel, TouchWiz-ul a scăpat în sfârșit de interfața de clown. A fost redesenat meniul Settings, dar și mai multe iconițe de sistem. Totodată, împreună cu TouchWiz vin și o mulțime de funcții interesante pe noul S5. Una dintre ele este Private Mode. Aceasta vă poate ascunde de ochii lumii pozele făcute în baie sau alte chestii compromițătoare, toate cu ajutorul scanerului de amprente. Uite, aici este destul de interesant să-l folosești. Pentru cei care au copii, Samsung a introdus regimul Kids Mode. Dorința copiilor de a apăsa toate butoanele poate să vă aducă un minus 500 de lei în cont sau, cine știe, un reset la tot telefonul. Ei bine, cu ajutorul acestui regim, butoanele sunt dezactivate, iar pentru a ieși va fi nevoie neapărat de o parolă. Aici sunt doar aplicațiile de care are nevoie copilul și un crocodil care are în loc de cap un fier răstrău. Da, un pic straniu. În orice caz, foarte comod, îi puteți încredința telefonul copilului fără nicio ezitare. Nu am spus nimic încă despre baterie. Aici avem 2800 de mAh, o cifră care nu aduce mai mult de o zi în regim activ de utilizare. În schimb, Samsung a introdus regimul Ultra Power Saving Mode, care este o chestie de-a dreptul utilă. La activarea lui, ecranul se face alb-negru, luminozitatea se reduce, se dezactivează Wi-Fi-ul, Bluetooth-ul, GPS-ul și toți sensorii din interiorul telefonului. Acest regim îți permite să folosești 10% din baterie timp de o zi întreagă. Extrem de comod dacă te-ai pierdut pe undeva. Pe S5 se găsesc și funcțiile introduse recent de Samsung ca Gesture Control, opțiunea de manevrare a telefonului cu o singură mână, My Magazine, o alternativă a Blink Feed-ului celor de la HTC ce utilizează aplicația Flipboard sau un grup de aplicații accesibil de oriunde pe nume Toolbox. Odată cu noul S5, Samsung a prezentat și un sensor de măsurare a pulsului împreună cu aplicația S-Health. Chestia cu măsurarea pulsului este mai degrabă un moft, pentru că dacă nu ar exista, nimeni nu ar spune ceva de genul. Da, băi, lucrează gaming tot normal, dar așa o întrebare. Scanner de măsurare a pulsului are? Nu, din păcate acest model nu are. Și întreb el mie. Același principiu de funcționare îl folosesc și aplicațiile de pe Play Store ca Runtastic Heart Monitor, acestea utilizând blitzul telefonului, iar rezultatele sunt cam aceleași. Oricum, măsurarea pulsului de la deget nu este cea mai exactă metodă, deci un scanner aparte doar pentru asta nu prea a avut rost. În schimb, combinată cu aplicația S-Health, pare destul de interesant. Când deschizi Apple, acesta te roagă să-ți verifice pulsul. Aici ai statistica pe toate zilele, iar pe lângă puls, S-Health poate fi folosit ca antrenor personal. Acesta va măsura distanța pe care ai alergat-o și câte calorii ai ars în dependență de ce ai mâncat și de parametrii corpului tău. Toate aceste opțiuni adunate într-un singur loc mi s-au părut o idee destul de bună, chiar dacă în ultimul timp nu prea fac sport. În schimb, mai am un motiv pentru a începe. În concluzie, noul S5 nu este o revoluție în materie de smartphone-uri, ci mai degrabă o perfecționare. Ne-am convins că plasticul de pe spate nu este chiar atât de rău, ba din contra nu lasă urme și în primul rând este foarte practic. Camera a progresat și mai tare față de anul trecut, iar sistemul de operare este în sfârșit unul aproape curat și rapid. Nu prea am înțeles introducerea noilor scanere de amprente și de măsurarea pulsului, dar mofturile sunt mofturi, ele sunt aici, dacă vă sunt utile, le utilizați, dacă nu, ele nu o să vă încurce. Pe lângă toate acestea mai adăugăm specificații de top și uite așa arată rețeta unui flagman pentru anul 2014. Cam atât pentru astăzi, eu vă mulțumesc pentru atenție și fiți pe fază pentru că se apropie review-uri cu adevărat exclusive. Până atunci, nu uitați 4 cuvinte: like, comment, share și subscribe. Cu voi a fost Vico, toate bune!